Astăzi, în cadrul interviului săptămânii, îl avem alături de noi pe domnul Ioan Nani, directorul companiei Antibiotice. Bună ziua și vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bună ziua, cu drag. Domnule Nani, Antibiotice Iași a împlinit anul acesta 64 de ani, spre deosebire de majoritatea întreprinderilor de stat înființate la Iași până în 1989, Antibiotice s-a adaptat cu succes la economia de piață. Cum a fost posibil? E adevărat ce spuneți, Antibiotice s-a adaptat la noua economie de piață care a apărut după anii 90, dar a fost o perioadă de frământări și la noi, a fost etapa anilor 90-2000, când într-adevăr actuala generație, generația tânără de atunci, am preluat activitatea acestei companii, adaptându-ne la economia de piață. Cred eu că faptul că undeva prin anii 97 am îndrăznit să mergem să ne cotăm la Bursa de Valori de la București a fost un pas important, decisiv, pentru ca noi să rămânem transparenți și în felul acesta antrenați mereu în condiții de performanță în piață. În ce a costat reorganizarea companiei Antibiotice Iași în perioada 1990-2007? Cred că cel mai important moment a fost momentul anilor 99-2000, când a trebuit să luăm decizii despre activitatea structurală a companiei și anume renunțarea la anumite activități tradiționale, energofage, la tehnologii extrem de scumpe din punct de vedere al consumului de utilități, de energie electrică, gaz metan, apă. Cum a reușit Antibiotice să facă față rigorilor impuse de piața europeană după aderarea României la Uniunea Europeană? Și aici vă rog să ne oferiți câteva exemple concrete, dacă se poate. Cum a reușit? Destul de greu, dar cred că în primul rând datorită faptului că am reușit să găsim oameni, echipele de oameni capabili să înțeleagă care sunt principalele transformări pe care trebuie să le adoptăm și în același timp cum să ne calificăm la rigorile unei economii europene. În primul rând a trebuit să facem față la normele de bună practică de fabricație. Asta încerc să vă spun. Good Manufacturing Practice nu este doar o abreviere a unei formule internaționale. Este o realitate pe această platformă și aici a trebuit să lucrăm mult, să modernizăm secții de producție, să educăm oameni, să creăm proceduri riguroase de lucru, să calificăm produsele noastre, să le reașezăm în dosare suficient de credibile de înregistrarea lor la autorități europene și să facem față cu succes la auditul pe mediu și pe normele de tehnică a securității muncii. Deci, implicit obținerea, să spunem, la final, a autorizării integrale pe sistemul de calitate, deci calitatea produselor, calitatea mediului și a resurselor umane, a stat la baza obținerii, până la urmă, a standardului european și a integrării cu succes a companiei noastre în piața europeană. Știu că este foarte greu să vorbim de noi înșine, dar am să vă adresez o întrebare. Care a fost evoluția sub aspect profesional a lui Ioan Nani în cadrul companiei Antibiotice? Da, e interesantă întrebarea. Niciodată nu m-am gândit în termenii pe care i-ați folosit dumneavoastră, dar având în vedere că am început de multă activitate aici, ca economist într-o secție de producție prima dată, unde am învățat cum se realizează anumite produse, cum se decontează și se gestionează un buget de activitate într-o micro-întreprindere, așa cum este văzut o secție de producție, urmând după aia un stagiu de câțiva ani buni, 6-7 ani la biroul de planificare și urmărire a producției, n-am făcut decât să extrapolez expertiza, experiența acumulată în microproducție, la macro, la nivel de companie și, bineînțeles, după aia, specializându-mă suplimentar în control financiar, am fost cel care am lucrat câțiva ani la Inspectoratul de Control Financiar, în Curtea de Control a României, iar ulterior, sigur, m-am adaptat ușor la ceea ce s-a întâmplat în 98, când am preluat compania ca director general, implicându-mă, să spunem, în managementul operațional al acestei companii. Cred eu că a fost o adaptare la care a trebuit să fac față, o schimbare venită din mers, adaptare la cerințele legislative, la cerințele impuse de comunitatea internațională, probabil că uneori și sub
efectul situațiilor, dar și printr-un efort constant, reușești până la urmă să te adaptezi. Noi, ca privitori, doar ne putem imagina efortul care a stat în spatele extinderii sub aspectul exporturilor, a pieței antibiotice la nivel global. Ajutați-ne, vă rog, să creăm pentru publicul din România o imagine despre ceea ce înseamnă să reușești să vinzi pe piețele internaționale. Cred că, în general, lumea știe ce înseamnă, pentru că vedem în fiecare zi cum intră în piața noastră, acasă, la noi, o multitudine de produse de peste tot din lume și ne întrebăm cum e posibil că ele să ajungă aici și totdeauna spunem că datorită calităților, datorită imaginii mai bune sau datorită faptului că legislația este permite accesul pieței noastre. În general, reușești într-o piață dacă, într-adevăr, răspunzi exigențelor din acea piață, dacă te calipici la calitatea produselor tale, dacă ai produse să satisfaci cererea din acea piață și dacă, într-adevăr, ai calitatea necesară să poți realiza relațiile interumane care sunt necesare pentru a face până la urmă afaceri, că ăsta e termenul, chiar dacă fugim uneori să-l spunem, oamenii fac afaceri cu alți oameni. Deci nu fac firmele afaceri. Zidurile acestei clădiri nu vor face niciodată afaceri cu zidurile unui alt producător sau din altă țară. Oamenii reușesc să se întâlnească cu alți oameni, se agrează, își fac propuneri de afaceri și până la urmă tranzacționează între ei producând acest miracol care se cheamă o afacere reușită cu profitabilitate. Da, putem spune că antibiotice a exportat de când a apărut ea. Nu suntem noi cei de după 90, cei care am exportat prima dată de pe această platformă, nu. Ce facem noi însă din 94-95 încoace, am construit o altă fabrică și vă spun asta clar, adevărat. Fiecare secție a fost dintre cele care s-au făcut înainte de 90, au fost rase de pe fața pământului, alta a luat naștere, alt site de producție, alte tehnologii, alte mijloace de producție, alți oameni au venit și au populat aceste site-uri, alte produse se produc pe site-urile respective și alte relații de piață au apărut, care, bineînțeles, se concretizează astăzi într-o cifră de afaceri de vreo 400 de milioane în profituri și exporturi care au crescut în ultimii 10 ani de 10 ori. Deoarece ați vorbit despre produsele pe care le exportați, care sunt cele mai căutate produse ale companiei antibiotice pe piața națională, europeană și internațională? Și dacă există anumite produse dedicate doar anumitor piețe externe? Da, antibiotice are o tradiție și o notorietate puternică ca producător de injectabile, produse beta-lactamice sterile injectabile. Și e adevărat că reprezintă, să spunem, principalele produse finite care au ajuns în piețe extrem de importante, riguroase, cum este și piața Statelor Unite, piața europeană, dar și pe piețe din Asia și fostele țări CSI. Tradiție avem și recunoaștere și în produsele topice, unguente, creme, geluri. Și de aici exportăm, de pe această fabrică, exportăm cantități importante în multe piețe. Nu avem produse finite specifice pentru o anumită piață. Nu, pentru că suntem prea mici să riscăm să avem specificități. Nu putem rezista la o competiție puternică dacă te specializezi numai pe o formă sau numai pe un produs. Riști să rămâi pe din afară și atunci, oricât de mic ești sau de mare, trebuie să ai suficiente argumente pentru ca pe mai multe piețe să reziști și în apelul acesta să supraviețuiești. Cel mai important produs al companiei noastre este nistatina. Nistatina este o substanță activă folosită mult în industria cosmeticilor, dar și în industria medicamentelor și se produce aici la noi, la Iași. Antibiotice este cel mai mare producător mondial pentru această substanță. Suntem în competiție cu Olanda, Italia, cu țări din fosta Iugoslavie și reușim să rămânem pe acest loc tocmai pentru că avem o calitate bună a produsului, avem oameni buni în echipele de marketing și vânzări,
reușind să pătrundem în cel puțin 80 de țări din lume, acolo unde industria locală folosește substanța activă produsă la Iași. Reprezintă în jur de 30% din exporturile noastre această substanță și în România o folosim ca atare, ca substanță activă și pentru alți producători sau din ea noi producem, sau și de fapt, că este vorba de integrare pe verticală a noastră ca producători, producem suficiente comprimate, unguente și creme din acest produs. Antibiotice Iași este indiscutabil motiv de mândrie națională. Piața farmaceutică din România a cunoscut o dezvoltare fără precedent în ultimii 5 ani. Zilnic suntem efectiv asaltați de campaniile agresive desfășurate în mass media de producătorii internaționali de medicamente. Cu toate acestea, antibiotice Iași este foarte puțin mediatizată în context național. Este foarte puțin mediatizată, poate avea două cauze sau două conotații. Nu vrea presa sau media să o mediatizeze sau nu investim noi suficient în mediatizare. Eu zic că este atât de mediatizată cât trebuie acum și nu facem o supraexpunere pe media, mai ales prin campanii de promovare, fructificând încă o notorietate pe care brandul antibiotice o are în piața internă și focusându-ne acum pe notorietatea firmei în plan internațional. Sigur că nu poți să te așez și să stai liniștit gândindu-te că ai să fructifici într-una notorietatea brandului și trebuie să creezi brand name-uri care la un moment dat să se înfibgă bine în piață și să rămână, să spunem, etaloane și piața ta internă să crească folosind aceste jaloane. Da, face parte din practica noastră curentă să ieșim și să facem promovarea brandurilor Tractor pentru produsele companiei noastre. O să vedeți în perioada, nu neapărat următoare, dar anului următor, un număr de branduri umbrelă de tip Nutriența, de exemplu, sau Sănătatea Femeii sau Calitatea Vieții, vor începe să iasă cu pregnanță în media și atunci veți simți că este un semnal că antibiotice va avea un nomenclator îmbunătățit cu care va pătrunde în piață. Ce înseamnă în cifre compania Antibiotice Iași pentru bugetul de stat? Nu știu, poate însemna mult sau puțin în contextul unei economii care a crescut destul de bine în ultimii 10 ani cel puțin, chiar 15, de ce să nu ne aducem aminte că a avut o pantă puternică de descreștere economia noastră până pe la nivelul anilor 2005 a descrescut într-una, după care și-a luat un trend ușor de creștere. Antibiotice înseamnă azi o companie care produce suficientă valoare adăugată. Valoarea adăugată are în componența ei, pe lângă profitul pe care compania îl obține, fondul de salarii pe care compania îl are, dobânzile bancare pe care le plătește, dar și impozitele și taxele pentru statul în care operează sau pentru acele teritorii în care ajunge. Deci, practic, din valoarea adăugată, compania cedează guvernului o bună parte din ea sub formă de impozite și taxe. Astăzi, când discutăm, antibiotice plătește în fiecare an 110 milioane de lei către bugetul statului și numai taxa de clawback reprezintă în acest an, până acum, 41 de milioane de lei. Ea este o acciză nefericită care se aplică medicamentului ca produs finit. Este practicată aproape exclusiv în România. Din acest punct de vedere suntem nu numai caragioși, suntem curioși peste tot în lume, acolo unde mergem, și suntem întrebați cum la voi în țară se taxează suplimentar medicamentele, dar unde trăiți? Sigur, celelalte sunt taxe, impozite obișnuite pe care orice companie le plătește, impozitul pe clădiri, pe mijloacele sale fixe, sunt impozite plătite către administrațiile locale, este absolut necesar și de bun simț să faci aceste lucruri. Sunt impozitele pe venituri, pe fondurile de salarii. Nu putem spune că sunt mari sau mici, așa sunt, le plătim la fel ca fiecare. În schimb, nu ne place această suprataxare pe producția de medicamente, ca și când am produce alcool sau ca și când am produce țiței, gaze naturale. Este greșit, eu o spun deseori, am spus-o cu tupeu oriunde, la orice nivel.
Nu este normal să plătești taxe pe sănătatea oamenilor, pentru că, de fapt, medicamentul este un mijloc de reabilitare a sănătății oamenilor. Revenind cu discuția la nivel local, câți angajați are Antibiotice Iași în momentul de față și care este contribuția companiei la bugetul local? Antibiotice dezvoltă un număr de 1400 de locuri de muncă și pune în practica de zi cu zi o sumă de profesii cum rar o să întâlniți în economia națională. Aici veți regăsi cu ușurință economiști, veți regăsi farmaciști, medici, ingineri chimiști, biologi, fizicieni, medici veterinari, știu eu, ingineria mediului, protecția muncii, deci atâtea forme profesionale cum rar o să vedeți pe o platformă industrială. Sunt în jur de 600 de oameni cu pregătire superioară care dezvoltă activități de cercetare foarte specifice industriei în care lucrăm noi, dar mai puțin specifice teritoriului național. Activități de cercetare, vă spuneam, studii clinice, studii de eficiență terapeutică, de biodisponibilitate a medicamentelor, activități profesioniste de marketing, de piață specifice pieței, dar în același timp controlul calității, zeci de laboratoare specializate, asigurarea calității, alte zeci de laboratoare specializate și așa mai departe. Este o activitate mirifică și practic fructifică, ca să spunem așa, absolvenții din toate facultățile aparținând universităților care există pe platforma Iașului. Suntem la final de an, doar câteva zile ne despart de 2020. Domnule Ioan Nani, cum va arăta viitorul companiei Antibiotice în următorii 5 ani? Eu cred și sper că va arăta cu o creștere substanțială, mai ales la export. Mă aștept ca exportul să reprezinte în următorii 10 ani peste 60% din cifra de afaceri și cred că va rămâne o activitate profitabilă, în creștere și cu nomenclatorul de produse de cel puțin 300-400 față de 200 cât avem în prezent. Aveți un mesaj pentru angajații Antibiotice, pentru ieșeni și români cu prilejul sărbătorilor de iarnă și a începutului de an? Da, întotdeauna în această etapă a anului ne gândim cu nostalgie la zilele pe care le-am petrecut aici din ultimul an, cu încredere pentru 9 ani care vine, cu recunoștință la oamenii care au lucrat, le dorim sănătate la mulți ani și, de ce nu, să aibă visurile împlinite alături de cei care astăzi reușim să dăm un destin nu numai oamenilor de aici, ci și un destin celor care consumă produsele noastre. Le doresc la mulți ani, cum și dumneavoastră vă spun acum, în preajma sărbătorilor, la mulți ani și realizări deosebite în 9 ani. Mulțumesc frumos!